Bună ziua, lume dragă! La noi se începe ziua cu procedurile de dimineață. Avem așa cremă cu propolis, aloe vera, barbadenis, Miller, care se produce în Dominicano. Fiecare dimineață am făcut igiena personală, am pus așa. Eu o folosesc pentru tot, absolut. E merge la jolituri, zgârituri, acne, diferite probleme de piele, cum ar fi piele crăpată, călcâi crăpate. Eu o folosesc și la riduri, la față, face o piele sănătoasă, curată. Cu atât mai mult că eu am avut probleme cu fața, tot timpul am avut un ten gras, o față grasă și nu știam niciodată, nu găsăm soluția. De când am început a folosi produsele Forever, foarte, foarte bine, pielea mea s-a tratat. Nu mai este așa cum era, poate și de la organele interne, că toată problema noastră care vine la suprafața pielii, toată vine din din organe. Așa că dimineața pe nemâncate bem 60 de mg de aloe vera, gel aloe vera, care conține 97% pulpă de aloe barbadenis, nu tot tipul de aloe, sunt foarte multe tipuri de aloe, așa că fiți atenți, anume aloe barbadenis, care e produsă în Dominicanus. După jumătate de oră putem să consumăm, să mâncăm ce dorim. Avem gel aloe pentru copii, pentru întărirea imunitetului, foarte bună, e cu gust de persic. Avem cu gust de mango, avem pentru toate gusturile, pentru toate tipurile și pentru toate, de la mic la mare. Mai avem un tip de aloe, asta e pentru dureri de picioare, dureri de spate, probleme cu hernia, probleme cu discurile, cu toate problemele astea. Asta aloe vera, cu gust de diferite gusturi, iară. Fiecare de care altul nu poate să consume de asta, spune că nu pot să o consum, că nu merge. Îi propun cu gust de mango, cu gust de persic, cu gust, nu importă. Asta merge la pachet cu arge. Arge e foarte bună, care au probleme cu sahăr, diabet, cu tensiunea, cu inima, cu toate la pachet. Așa că dacă aveți probleme de sănătate sau vreți o viață, o sănătate mai bună, scrieți-ne un mesaj, scrieți-ne în privat, pot să las numărul de telefon, mă găsiți în WhatsApp, nu e o problemă. La noi tot e deschis, tot e la suprafață, nu lucrăm cu 170 de țări, lucrăm cu certificate de calitate de la Ministerul Sănătății. Nu mă aflu la moment în Israel, dar vă dați seama că la Israel, dacă au intrat așa produse, înseamnă că ele sunt foarte bune. Că eu de asta așa am început să le urmez, că am avut probleme de sănătate foarte mari. Am avut o anemie foarte joasă. Că toți se uitau la mine că cum tu ai anemie, dar nu importă omul că e mare, că e mărunțel, că toți pot să avem probleme de sănătate diferite, în diferite moduri. Că acum urmez în fiecare dimineață și seară eu vitamine. Avem foarte multe vitamine, vitamina C, vitamina B12, vitamina omega 3 avem foarte bună, care merge și la copii și la maturi.
toate produsele noastre nu sunt medicamente, sunt doar niște suplimente, vitamine care ajută la întărirea organismului, ajută chiar și la pastilele care le primești, la medicamentele care ți le dă medicul, ajută mai bine, au efect mai mare. Adică dacă tu urmezi un curs de lecuire de la medic, tu primești suplimente de astea, tu adaugi mai multă putere, mai multă energie la lucrurile care ți le dă medicul. Lucrăm cu medici, avem lecții online, cu medici care au staj mult de lucru în orice domeniu medical, adică și ginecolog, și ortoped, și cardiolog, diferiți medici avem. Dacă doriți informații mai multe, vă pot da în privat mai multe informații despre orice produs, despre orice vitamină, despre orice doriți. Vă dau în privat că, mă rog, nu pot aici să vorbesc, trebuie să fac un live așa mai mare ca să vorbesc mai mult despre asta. Avem o mulțime de vitamine de igienă. De exemplu, avem așa șampun avem de păr, care merge pentru orice tip de păr, gras, uscat, face volum la păr, creșterea părului, care are probleme cu căderea părului, care are probleme cu diferite probleme de păr, adică gras, cade părul, nu crește părul. Avem condiționier așa, avem șampun. Produsele sunt foarte economice, adică dintr-un șampun de ăsta, la o persoană